Un grup de tineri locuitori ai orașului Ungheni, indignați de decizia autorităților locale de a demola stadionul artificial de mini-fotbal din oraș, a decis să protesteze într-un mod mai puțin obișnuit. Aceștia au jucat un meci de fotbal chiar pe Piața Independenței pentru a atrage atenția autorităților. Am decis să jucăm acest meci de fotbal într-un semn de protest, deoarece ni s-a demolat stadionul artificial care l-am avut la Colegiul de Medicină și noi, tinerii care am jucat acolo fotbal, care suntem pasionați de acest joc, am hotărât să ieșim astăzi să ieșim și noi în vedere că avem și noi prioritățile noastre și ne plăcea să jucăm acolo fotbal și acum nu avem un teren de mini-fotbal în oraș. Ar trebui tinerii mai des să organizeze așa ceva, pentru că doar expunându-ne părerea, putem obține ceva. Și pare rău că s-au strâns doar atâți tineri, ar fi trebuit să manifeste mai mulți. Potrivit autorităților locale, terenul de minifotbal din spatele Colegiului de Medicină va fi reamplasat într-o altă zonă a orașului, iar în locul său va fi reinstalat un alt teren sportiv multifuncțional, pe motiv că în Colegiul de Medicină Ungheni, circa 90% din elevi sunt fete. Terenul care se prinde cineva că a fost scos, așa, deci nu este scos, el este reamplasat, urmează să fie făcute toate lucrările și în primăvară vom avea un teren care va fi amplasat în altă parte, unde vor avea acces inclusiv și tinerii care joacă aici pe piață. Deci a fost reamplasat nu din cauza că, mă rog, au fost careva anumite plăcini, dar numai din cauza că locul nou de amplasare este unul mult mai potrivit, iar la Colegiul de Medicină, acolo unde este el, deci este absolut nepotrivit din cauza că la Colegiul de Medicină 90% din studenții de la colegiu sunt fetițe și nu pot să folosească terenul respectiv. Acolo va fi deci reinstalat un alt stadion multifuncțional, unde vor avea deci posibilitate să se ocupe, să facă sport, nu doar numai băieții, dar și fetele. Tinerii care au protestat în fața primăriei și al Consiliului Raional spun că dacă nu vor fi auziți, ei promit să organizeze și alte proteste de acest fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 78, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 78, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87